Bun găsit frumos și miei pești, bine ați venit dragilor la etalarea pentru luna august. Înainte să trecem la treabă, în sfârșit termin cu anunțurile. Vă anunț și pe voi că acele două canale pe care le deschisesem recent sunt oficial închise pentru că mi-a venit mintea la cap, mi-am văzut și eu lungul nasului că nu am diplomă nici ca psiholog, nici ca astrolog și m-am gândit, vezi de treaba ta și fă ceea ce știi să faci mai bine, adică fă tarot. Așa că, pentru această lună, m-am gândit să deschid etalările cu crucea celtică, în care, bineînțeles, vom vedea doar la nivel general cum arată luna august, apoi vom desfășura în alte etalări, iubirea, banii și așa mai departe. La sfârșitul acestei etalări vom scoate un card din setul de oracol, să vedem o altă concluzie sau să vedem un alt mesaj în plus pentru voi. Și nu mai am altceva de spus decât faptul că țineți cont că această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în pești. Hai să-i dăm drumul. Să vedem ce se arată pentru pești în luna august. Energia voastră este o energie, hai să spunem așa, de alegeri. Avem îndrăgostiții. Sub cartea îndrăgostiților avem 7 de spade, luna și niște mesaje. Acum, unii dintre voi sunteți într-un moment de cumpănă, aș spune. Energia voastră este una nehotărâtă, în care nu știți ce să faceți, nu știți ce e mai bine pentru voi. Pentru că în ultima perioadă, probabil că totul a fost cumva negativ, manipulativ, mincinos, totul a fost într-o mare ceață, poate manipulare emoțională, poate manipularea traumelor, poate povești spuse diferit, trăiri povestite într-un mod nu neapărat adevărat, adică multe înflorituri. Nu știu ce s-a întâmplat în ultima perioadă. Ori voi ați primit mesaje contradictorii, ați fost mințiți, ați fost manipulați, ați fost păcăliți și sunteți într-o stare de ok, și eu acum ce fac? Ce fac cu ce s-a întâmplat? Ce fac cu ceea ce simt? 7 de spade poate fi și cartea autosabotorului. Da? Ce fac? Că singur mi-am furat căciula? Poate să fie și asta. Hai să vedem situația. Împăratul. Împăratul arată o situație de siguranță sau ceva ce este sigur în viața ta, o structură pe care o deții. Fie că este o structură interioară, fie că este o structură... Ai o structură în viața ta, ai o stabilitate în viața ta. Fie că e vorba despre o relație, fie că e vorba despre un job sau un proiect care îți aduce o stabilitate. Hai să vedem. Este pozitiv, aș spune în principiu, ceea ce vedem. Este imaginea unui lider, împăratul. Da? Avem un 4 de cupe și un 10 de monede. Vedem aici deja stabilitatea și exact cum spuneam, ori este vorba despre ceea ce tu ai în viața ta în momentul de față, este stabil. Ai o familie, ai o relație sau dacă nu ai o relație, ai partea financiară este ok, însă ceva îți lipsește. Poate că e momentul să începi să analizezi dintr-o perspectivă foarte, așa, cu foarte multă seriozitate, maturitate, diplomație, să analizezi tot ceea ce există pe plus în viața ta. Pentru că aici vedem că energia ta este cumva duală, este cartea Gemenilor. Gemeni înseamnă dualitate, poate că ești cumva așa, nu știu dacă mofturos, poate fi capricios, ai tot ce trebuie și totuși, puncte, e ceva ce nu te satisface.
Nu ești satisfăcut în totalitate din punct de vedere emoțional. Dom'le, nu-mi lipsește nimic. Am și casă, am și familie, am și parteneri sau am o afacere. Sunt împlinit din anumite puncte de vedere, dar din alte puncte de vedere am lipsuri. În mintea ta avem un 4 de spade. Există un consum mental foarte mare. Consum mental și lipsuri emoționale. Poate acest consum mental are de văzut cu această lipsă emoțională. Cert este că ceea ce vedem din punct de vedere mental este o oboseală psihică. Pare că este o oboseală psihică. 4 de spade ne poate vorbi despre a te odihni. Încearcă să te odihnești. Găsește momente pentru tine, dar nu momente în care să stai singur cu aceleași gânduri, ci momente de relax, îmi vine să spun. Wow, diavolul! Cu ce-ți bați capul tu, dragă pește? Ce... Uite ce s-a întors. 9 de monede. Pare că ceea ce te consumă din punct de vedere mental are de văzut cu o imagine. 9 de monede este imaginea pe care noi o avem, pentru că aici vorbim despre planul mental, da, conștient. Imaginea ta este una impecabilă, dar ori tu nu ești mulțumit de propria ta imagine, de statutul pe care îl ai, pentru că mintea ta îți joacă feste, mintea ta te duce, gândurile tale sunt negre, sunt prăpăstioase, sunt consumatoare de energie, sunt pesimiste, sunt extrem de toxice pentru tine în legătură cu propria ta persoană. Unii dintre voi gândiți despre voi sau gândiți că sunteți niște persoane complicate, toxice, că sunteți cu mintea încurcată, că aveți obsesii. Poate fi vorba despre asta. Ești obsedat de propria ta persoană, de propria ta imagine. Poate fi vorba despre un ego foarte mare aici pentru alții dintre voi. Dacă ați ajuns la un nivel la care, nu știu, împăratul poate fi această imagine de lider, de atotputernic, și dacă, indiferent că tu ți-ai câștigat o poziție financiară care îți aduce un statut extrem de cu multă putere, da? Împăratul înseamnă puterea supremă, de autoritate. Dar tot nu ești satisfăcut, că nu te simți împlinit din punct de vedere emoțional, poate fi din cauza faptului că tu te gândești într-un mod obsesiv să nu greșești niciodată cu nimic, să nu vadă lumea altă imagine decât asta perfectă, de perfecțiune despre tine. Aici este o buclă obsesivă în legătură cu tine. Nu, poate fi imaginea ego-ului, atenție, nu vreau să rămân pe această variantă cu ego-ul. Dacă este vorba despre ego, poate să fie acele fraze care sunt de fapt foarte destructive pentru noi, în care noi credem că suntem cei mai frumoși, cei mai deștepți, cei mai minunați, cei mai bogați, cei mai puncte, da? Și aici este această chinuială, pentru că pe interior nu ești satisfăcut. Adică nu te simți împlinit din punct de vedere emoțional, indiferent cât de mult vrea ego-ul tău să afișeze mulțumire, fericire, statut și așa mai departe. Poate că e momentul să începi să meditezi asupra acestei bucle toxice în legătură cu propria ta persoană, cu faptul că ți-ai construit această imagine de perfecțiune.
Aici îmi vine cumva mesajul perfecțiunea este diavolească, adică nu există nimic sănătos în a fi perfect. Nu. Perfect înseamnă fără pată. Nimeni nu e fără pată. Toți avem păsăricile noastre, cum zic eu, toți avem, nu știu. Dar obsesia față de modul în care te comporți, modul în care te vede lumea, modul în care te vezi tu, modul în care vorbești despre tine, cred că îți face, este foarte mare chinuială mentală. Consum mental inutil, îmi vine să spun, pe a afișa ceva ce tu de fapt nu simți. Pentru că tu pe interior nu te simți așa cum te chinui să arăți. Pentru alții dintre voi poate că este vorba despre altceva, poate că este vorba despre faptul că am tot ce-mi trebuie, dar îmi lipsesc foarte multe din punct de vedere emoțional. Nu mă simt iubit, nu mă simt văzut, nu mă simt respectat, nu mă simt, da. Și aici ajungeți să deveniți obsedați în a vă îmbunătăți pe voi din ce în ce mai mult. Încercați să nu o duceți către obsesie. Ocupați-vă de voi, ocupați-vă să fiți bine, să vă simțiți bine cu voi, să vă întăriți autostima, dar nu într-atât încât să ajungă să fie o legătură din asta toxică. Trebuie neapărat, trebuie să am dieta la sânge, trebuie să am, nu știu, dau și exemple tâmpite, da? Nu vă duceți către extremă. Diavolul în mintea noastră ne duce în extremă. În subconștient sau ce nu știi, avem un as de bâte. Fiecare as în parte vorbește despre un nou început. Poate că tu știi, dar nu-ți dai seama că ar trebui să inițiezi altfel lucrurile sau ar trebui să faci altfel lucrurile. Să preiei, într-un fel sau altul, controlul asupra propriei tale persoane și să acționezi diferit. Băta înseamnă acțiune. Ce nu știi este că cumva trebuie să existe un restart, îmi vine să zic, în viața ta, sau va exista un restart, un nou început. Marea Preoteasă. Ok. Și Judecata. Wow, două arcane majore aici. Ce nu știi este că se apropie un nou ciclu în viața ta. Probabil aici ești pe cale să termini un ciclu și să începi un ciclu nou. Poate are legătură cu ce treabă are partea spirituală aici. La voi mereu e despre partea spirituală. Unii dintre voi aveți așa în subconștient un proiect spiritual în desfășurare sau în a-l pune pe piață? Pentru ce? Pentru a trezi alte persoane? Poate fi vorba despre asta. Aici este pozitiv, nu pot să spun că nu. Ideea este că nu se pupă cu ce văd pe plan conștient. Dacă tu ceea ce cauți este un statut, mai multă siguranță, mai mult câștig financiar, prin acest gen de, nu știu, chestii spirituale, rezolvă-ți întâi treaba asta cu obsesia. Nu te obsesiona, obsesionare în spaniolă. Nu te obseda să fie totul perfect ca la carte, să faci totul extrem, da, extrem de impecabil. Nu.
Ce nu știi este că vor veni anumite mesaje către tine, mesaje din lumea eterică, să zicem așa, care te vor ajuta să începi acest nou ciclu în viața ta altfel. Poate prin vise, pentru că aici avem lumea inconștientă, dragii mei, ce să zic, da? Așteptați-vă ca pe parte de vise sau ceva de genul, sau de alt gen de revelații, așteptați-vă să aveți revelații sau vise de-astea foarte la obiect, îmi vine să spun, care să vă ghideze într-un fel sau altul către cum ar trebui să fie acțiunile voastre de acum înainte. E un soi de sfat să vă deschideți, cu toate că peștii sunt foarte deschiși în legătură cu chestia asta. Deschideți-vă către a primi mesaje din aceste surse, să zicem. În trecut, judecata se repetă. Au mai existat mesaje în trecut în ceea ce vă privește? Avem un rege de bâte și o regină de spade. Aceste două personaje sunt spade în spade. Dacă vorbim despre mesajele astea care încă se află în subconștient, atenție, avem imaginea împăcării pentru unii dintre voi. Poate că nu e neapărat vorba despre mesaje din neant și așa mai departe, spiritualicești. Nu, poate pentru unii dintre voi are legătură cu o împăcare. Ori, faptul că voi sunteți emoțional nesatisfăcuți, da? Sau nu sunteți în totalitate satisfăcuți, ați făcut o obsesie din a deveni perfecți ca persoane sau cât mai perfecți posibil, cu gândul, da, cu gândul că o persoană de care v-ați despărțit sau cu care ați schimbat mesaje în trecut a fost în total refuzat conversația cu voi sau nu știu, nu știu dacă v-a blocat, dar sau ați blocat. Aici e vorba despre am vrut, dar n-am putut. Poate și în trecut ați încercat să vă împăcați cu această persoană și a existat un refuz. Acum sunteți în dubii. Sau poate voi ați vrut să vă împăcați sau cealaltă persoană a vrut să se împace și voi n-ați vrut, adică aici și sunteți confuzi, acum sunteți într-o răscruce de drumuri în care a început în mintea voastră să vină foarte multe gânduri obsesive și dacă am greșit, dacă nu m-am împăcat cu persoana asta, dacă a fost o greșeală, totul e așa un fel de ce ar trebui să fac, nu găsesc răspunsuri, caut inconștient, comportamentul este de căutare, este poate de speranță că poate totuși ne împăcăm, habar n-am aici, poate să existe o încurcătură de genul ăsta. Pentru unii dintre voi, în luna august să vă obsedați peste 3 luni de zile sau în viitor avem aici temperanța. Temperanța înseamnă și ea echilibru, împăcare, iertare. Aici avem imaginea asta, da? Unii dintre voi poate sunteți în dubii să vă împăcați sau nu cu o persoană din viața voastră de care v-ați despărțit sau cu care ați avut o problemă.
Dar temperanța cere contribuție. Aici avem apă și foc, da? Semne zodiacale avem Capricorn, avem Berbec sau Scorpion și Gemeni. Avem lumea. Și din nou 4 de spade. Dragii mei, pe o parte îmi vine să spun că aici, pentru ca voi să puteți deveni echilibrați energetic, să puteți să luați o decizie, pentru că sunteți într-o cumpănă în momentul de față, aveți nevoie în primul și în primul rând să vă împăcați cu voi înșivă, să vă împăcați cu poate imaginea pe care, de perfecțiune pe care vreți să o obțineți sau la care vreți să ajungeți sau pe care credeți că o aveți, da? Aici e vorba de a încheia odată ciclul ăsta de consum energetic obsesiv. Nu pot să spun altceva. Următoarele 3 luni de zile au legătură cu a contribui tu la bunăstarea ta. Închide odată ușa acelor gânduri consumatoare de energie care te duc către obsesie, indiferent ce îți spune mintea ta, că trebuie să faci aia. Nu. Nu trebuie să faci nimic, trebuie doar să înveți să fii împăcat cu tine însuți, așa cum ești, așa cum să te simți așa cum ești, pentru că aici nu te simți gol, te simți nesatisfăcut. Da? Una spui despre tine și alta simți despre tine, că asta este ideea aici. Sau una spui sau ai și alta simți. Și aici e vorba despre în următoarele luni, fă bine să echilibrezi această parte și să închizi ușa trecutului, ușa obsesiilor. Ca să se producă o împăcare sănătoasă sau să se producă o contribuție din partea celuilalt dacă în trecut ai primit un refuz. Da? Deci aici e vorba despre a face un soi de, aș spune, echilibrare conștientă, îmi vine să zic, nu știu de ce mi iese mesajul așa. Concluzia 2 de spade, concluzia, aici e un refuz, acum, na. Regina de monede și 3 de bâte. Dacă tu faci ce am zis aici, inclusiv așa e posibil să primești un refuz. Asta nu înseamnă că trebuie să te împiedice ca tu să privești în viitor. În cazul în care ceea ce tu îți dorești aici, într-un mod obsesiv, este să ajungi la perfecțiune, ca să recuperezi persoana din trecutul tău, să te ierte sau să, nu știu, să mergi tu să-ți ceri iertare și să vină să-și ceri iertare și tu până la urmă. Dar aici e vorba despre dacă în trecut ai primit semnale și le-ai refuzat, aici, chiar dacă te obsedezi, persoana asta nu se va mai întoarce, va trebui tu să faci acțiunile, dar chiar și așa e posibil să primești un refuz din partea ei. Asta nu înseamnă, revin, asta nu înseamnă că nu poți să mai privești către viitor și să zici, aia e, mă împac cu gândul că nu s-a putut pentru că, na, voi știți, chestia e mai profundă, pentru că avem un 3 de bâte care ne invită întotdeauna să privim întregul tablou al situației care s-a întâmplat, da? Ideea este să fiți pregătiți inclusiv pentru un refuz. Cam asta îmi vine să spun. Hai să vedem un mesaj final pentru voi de la Oracol în legătură cu această poveste. O capitulare, înfrângere. Vei ieși înfrânt din această situație. Deci aici e vorba despre
renunță. Renunță la a te mai obseda cu perfecțiunea, cu tine, cu imaginea, cu dacă o să fac lucrurile așa o să se împace cu mine sau nu. Dă drumul acelei. Aici e vorba despre trenul s-a pierdut. Îmi pare rău, dragii mei, sunteți cei care sunteți într-un fel sau altul pe pierdere, dar nu știu dacă este neapărat pierdere, dacă aici ce s-a întâmplat între voi a fost din cauza ego-ului, tu trebuie să privești tabloul întreg ca să nu mai repeți situația cu altă persoană, da? E vorba de a te lăsa bătut, lasă o baltă, nu mai insista. N-ai de ce să mai ai dubii. Și mai am aici ceva de spus în cazul în care vorbim despre persoane care au dubii din cauza faptului că băi, știu că am avut parte de o persoană care m-a mințit, da? Sau eu sunt ăla care am mințit, am îmbărlegat, m-am plimbat, am spus multe, poate multe minciuni, multe neadevăruri, sau mi s-au spus multe minciuni, multe neadevăruri. Eu știu toate lucrurile astea, că e prima variantă, că e a doua variantă, nu contează. Aici e vorba despre cineva care știe, da? Dar totuși are așa niște dubii. Când știm cu cine am avut de-a face, noi suntem, da? Situația trebuie tratată cu capul pe umeri, cu structură, cu maturitate, da? Băi, eu știu cu cine am avut de-a face. De ce mă sunt așa apatic și mă tot gândesc, aoleu, ce relație mișto aveam noi? De ce ajung să mă obsedez de cineva care știu că m-a mințit, m-a manipulat, poate m-a înșelat, poate habar n-am? De ce a devenit o obsesie pentru mine persoana aia? De ce tot în subconștientul meu tot sunt aici, aștept semnale să văd că pot să mă împac cu persoana asta. Stau tot timpul obsedată că vreau. Nu, aici e ce s-a terminat, închide odată. Împacă-te cu gândul că nu ai ce să mai faci cu persoana asta și mai ales dacă tot ea este cea care te refuză. Tu știi că este o persoană manipulatoare, mincinoasă, care te îmbărligă, tot tu vrei să te împaci cu ea și aici, ca și cum se spune, lasă o baltă odată, pește. Dragă pește, lasă o baltă. Nu e ca și cum este o înfrângere, ai pierdut tu terenul, cum am zis mai devreme. Dacă tu ești cel care ai mințit și așa, da, pentru tine e mesajul ăsta, dar dacă tu ai fost cel mințit și așa și încă ești obsedat de persoana respectivă, aici zice, oh, stop, no way, no way. Nu o lua ca pe o înfrângere, ia-o ca pe o renunțare la bine că am scăpat de dracu, nu mai stau să mă obsedez cu el, da? Cam asta este ideea. Da, dragii mei, ce zic, interesantă și talarea voastră, au fost super interesante toate, nu mai am altceva pentru voi, vă pupăcesc și ne vedem în curând. Ceau!